Și i-am zis ok, hai să încercăm. L-am luat în brațe, l-am ridicat. Știi cum avea Dani picioarele de la sport, nu mă mușchi. Ieri abia mai putea să meargă. Și picioarele erau subțiri. Parcă mai rău decât când l-am adus din spital. Dar s-a ridicat și a mers destul de ok. Pe hol până în living și când a ajuns aici unde stai tu, mi-a zis să las să se așeze pe canapea că nu mai poate. Era foarte greu să respire. Am adus butelia de oxigen din cameră și a stat un pic cu masca până și-a revenit. Și când și-a dat masca jos, a zis că dacă își revine, o să călătorim peste tot. Că el nu mai stă în casă. Stătea fix acolo unde stai tu și se uita la blocurile alea unde ați locuit voi înainte și zice, îl luăm pe Alex și mergem peste tot. Și după a zis că dacă nu-și revine să-l mormântez cu stripări. Să danseze ca negrii aia din Ghana. Am râs amândoi. Și după a început să vomite. Și l-am dus la baie. A stat acolo destul de mult. Dar după părea că e bine. I-am făcut ceva de mâncare, niște orez cu legume un pic mai moale, că oricum nu mai putea să înghită prea bine și l-am pus în pat. I-am dat tratamentul, l-am întins în pat. Am stat lângă el până a dormit și pe la 11 am adormit și eu așa. Era noapte bine, pe la 3, când am auzit că începe să se miște și zice, Costi, nu pot să respir. Așa, gâfâit. Și asta i-a fost greu să zică. L-am ridicat în fund, că părea că se sufocă și am sunat la salvare. N-a durat mult până au venit 20 de minute, mai puțin. Dar deja nu mai respira. Nu l-am strigat sau ceva, că n-am vrut să se chinuie. O oră s-au chinuit să-l resusciteze, ți-am zis. Au venit 2 infirmieri și după aia au mai venit 2 să-i înlocuiască, că ăia erau lacte la cât s-au chinuit. M-au întrebat toți dacă e frate. Le-am zis că nu, că e partenerul meu. Și m-au întrebat dacă de afaceri și dacă locuim împreună. Trebuie să-i sun și pe lui. Mi-a lăsat numărul lui Mari, că nu voia să-mi dea parola de la telefon. Oamenii ăia nici nu știu că era așa bolnav. Doar prin ianuarie le-a zis că e răcit, că l-au auzit tu și în telefon. Și acum 2 zile, când l-am adus din spital, a sunat-o pe sorsa și i-a zis că a fost plecat din țară la o conferință. Așa le zicea, când n-avea chef să dea explicații, că a fost plecat la o conferință. Cât e ceasul?